Piciul de Alphonse Daudet. Traducere și dramatizare radiofonică de Elza Grozea. În distribuție Silviu Stănculescu, Petre Lupu, Mitică Popescu, Cristian Șofron, Rodica Popescu-Bitănescu, Ion Pavlescu, Alexandrina Halic, Alfred Demetriu, Crina Mureșan, Alexandru Binde. Regia artistică Dan Puican. Tocmai ție să nu-ți placă. Ție care o faci pe... Robinson. Așa, așa, Robinson. Cruzou, Cruzou, nătăflețule. Ține odată minte, Ruge. Păi da. Și nu sunt eu sălbaticul tău. Vine umbra ta. Ai dreptate, Ruge. E, pe vezi? Când faci ca acum și când îți cuturi furios coama de păr roșu, parcă tot îmi vine un fel de spaimă. Zău așa, Ruge, nu mai răcni. Fii pe pace că nu mai stai. Așa. Dar știi, nici acum eu nu prea știu cine a fost ăsta, Robinson ăsta al tău. Cu toate că să știi că și mie îmi place grozav ce-mi povestești despre el. Așa că să știi că o să te slujesc mai departe, Daniel. Cred, Ruge, fiindcă rolurile tale sunt minunate. Tu nu ești numai credinciosul meu slujitor vineri, mai ești... Păi da, se întâmplă să mai fiu și un sălbatic oarecare care s-a rătăcit din trib sau vreun marinar răzvrătit pe cine știe ceva, s-a aflat undeva de foarte pe ocean. Da, auzi, Ruge, da, ce-ți place ție să fii mai mult? Ia spune. Păi îmi place tot supusul tău vine. Ăsta mi-e cel mai drag. Auzi, dar ți-o spun pe-a dreaptă. Ce? Că și tu îl îndrăgești cel mai tare. Așa-i. Cam de câte ori ai citit cartea asta cu Robinson? Cred că o știi pe din afară. Ce mai trebuie? Aproape, Ruge, aproape. A? Ascultă, Ruge, știi, eu nu vreau să te supăr. Dar poate că nu înțelegi. Ce? Tu care silabisești un cuvânt două când îți deschid cartea. Cu toate că ești mai mare decât mine, tu poate nu înțelegi cu câtă bucurie o iau eu de fiecare dată de la capăt și o citesc de fiecare dată de la început. Ba, cred că te înțeleg, Daniel. Să știi că îmi pare foarte rău că nu știu să citesc la fel de bine ca tine. L-aș însoți și eu pe Robinson în nemaipomenitele lui peripeții. Despre care de atâtea ori ți-am vorbit, Ruge. Și ce minunat povestește domnul care a scris cartea aceea. Tot Daniel îl cheamă, nu? Daniel, ca pe tine, da. Mi-ai spus asta? Da, tot ca pe mine. Pe mine mama m-a învățat să citesc și să scriu foarte devreme. Asta spre norocul meu. E, lasă că o să învăț și eu, n-avea grijă. Dar tu știi, tata e portar la fabrica voastră. Eu nu sunt ca voi, ca tine și ca fratele tău, Jacques. S-au scurs de atunci vreo 10 ani. Despre Ruge nu mai știu mare lucru. Am pornit pe căi diferite, eu și frățiorul meu mai mare, Jacques. De atunci nu înțelegeam prea bine multe lucruri. Falimentul în care intrase fabrica tatei, apoi povara sărăcirii noastre. La capătul acestor 10 ani însă l-am regăsit pe frățiorul meu drag. Până ce îmi voi face și eu un rost, locuim în aceeași mansardă pariziană din Cartierul Latin. El lucrează ca secretar la un marchiz bătrân care îi dictează memoriile. Ah, dar iată-l că vine! Bun găsit, frățioare! Bine ai venit, Jacques! Cum ți-ai petrecut timpul în prima zi la Paris? Mai întâi am dat o raită prin cartier, știi? Apoi, reîntors acasă, am încercat să îmi reiau preocupările mele, știi tu care. Da, văd deja pe masă o coală măzgălită cu rime. Am înțeles.
Nu abandona poezia, Daniel, dacă simți chemarea. Știu și eu, vom mai vedea, dragul meu Jacques, vom mai vedea. O să te ajut și eu, o să încerc pe la editori, dar numai atunci când îmi vei spune că ai încheiat un volumaș. Nu știu cum să-ți mulțumesc, Jacques, pentru tot sprijinul și pentru toate speranțele pe care mi le dai. Lasă. Până una alta, o să-ți spun un lucru care te va înveseli, sunt sigur. Haide, spune-mi repede. Fii atent. Mai adineauri, în drum spre casă, am trecut prin piața de flori. Bun. Hai să o vezi și tu. Este locul în care se vând tot soiul de păsărele exotice, în colivii care de care mai arătoase. Așa. Și ce crezi că m-a făcut dintr-o dată să mă opresc locului? Ce anume, Jacques? Hai spune, vreun papagal măreț și vorbitor cumva? Ai ghicit. Ai ghicit, dar numai în parte, fiindcă, într-adevăr, am văzut un papagal. Dar nu era nici măreț, nici vorbitor, ci unul a idoma acelui pe care, când eram copii, ți l-a dăruit unchiul Baptist. Da, da, știu sigur că nu l-ai dat uitării, Daniel. Semăna cu papagalul meu iubit. Oh, Doamne, Doamne, ce drag mi-a fost, Jacques. Mai ții minte câte grijă îi purtam? L-am așezat într-o colivie frumoasă, frumoasă. De fapt, el însemna pentru mine un nesperat înlocuitor al lui Vineri. Știi asta, nu? Da, sigur, sigur, cu el alături te simțeai din nou un Robinson Crusoe, nu? Exact, exact așa, mai mult ca niciodată. Da, de asta te și apucase să-l înveți să rostească cele câteva cuvinte care te obsedau, nu? Ce da, să mai... da, aproape că nu mă mai despărți. Seam de el, țineam morțiși să-l învăț, să-i explic. Robinson, Robinson, bunul meu Robinson. Așa, eu sunt Robinson Papagalule. În cartea mea așa scrie că trebuie să-mi spui Robinson, bunul meu Robinson. Robinson, bunul meu Robinson. Așa. Oh, ce bine era pe atunci, dragul meu, Jacques. N-aveam griji. Da. Apoi când tata, după ce a fost nevoit să vândă fabrica, a hotărât că vom merge cu toții să ne instalăm la Lyon, a trebuit să mergem să vedem dacă... Ascultați, băieții mei. Da, tata. Da? Chiar astăzi am primit de la un prieten al familiei noastre, director al unei universități din Sud, o scrisoare prin care mă anunță că îmi poate acorda pentru unul dintre fiii mei o bursă la liceul din Lyon. Tată, o bursă la ce liceu? Bine, ce bine! Și ce-ai hotărât, tată? Cine o să primească bursa? Chiar tu, băiete. Eu? Da, da, chiar tu, Daniel. Dar Jacques? Nu, nu. Pe Jacques îl voi ține lângă mine. Da. Am mare nevoie de el. De altfel am băgat de seamă că are multă plecare spre comerț. Hai să vezi, cândva o să iasă din el un foarte bunegustor. Oh, amarnic am mai plâns atunci. Ții minte cum să părăsesc eu peșterile, colibele, pădurea așa mea. Așa e, ții minte că umblai de colo-colo descumpănit și vârându-te prin toate cotloanele, vorbind cu arborii, cu florile, cu lucrurile din jur, parcă ți-ar fi fost oameni apropiați. Da, și le spuneam plângând, pomilor, rămâneți cu bine, prietenii mei dragi, și voi, eleșteilor, n-o să ne mai vedem, iar tu, rodie frumoasă, mai dă-mi o floare de-a ta. Așa e, așa. Într-una din zilele acelea te-am și văzut strecurând cu grijă o floare de rodie în sân, ca pe o amintire scumpă. Da. Oh, atunci m-ai înduioșat cu adevărat, Daniel. Apoi a sosit ziua plecării, cu vaporul pe fluviul Ron. Ah, ce majestuos îmi părea fluviul. Așa. Da, de echipaj, ți-amintești? Ce impunători ni se păreau marinari. Cum să nu? La început plecarea nu m-a îndurerat prea tare, de vreme ce mi se dăduse voie să iau cu mine colivia și papagalul. Ba chiar mi-ai reamintit că și Robinson cel adevărat își părăsise insula cam în aceleași condiții. Da, ce-i drept, dar la altă vârstă decât a mea. Dar câte tristețe după aceea. Ții minte când ți-ai dat seama că l-ai uitat pe vapor? Zadarnic am încercat pe urmă să mă smulg din mâinile tatei. Zadarnic strigam cât mă ținea în gura: papagalul meu! Papagalul meu! Nu voi uita niciodată întâmplarea asta. Da. După cum, nici prima zi de școală la colegiul din Lyon. Ia uitați-vă și la ăsta! Cine mai fi? Poartă bluză! Înseamnă că-i copil de stradă. Băi, de unde-i răsărim, a?
Hai, nu ne spui și nouă? Lasă-mă, căldăm noi pe brazdă. Ascultă-mă, piciule. Auzi? Știi că e bună ideea? Piciul! Hai să-i zicem piciul! Piciul! Dar ce-i hărmălarea asta? Și tu, ce ai rămas încremenit în mijlocul clasei? Eu? Ia treci tu în bancă. Uite acolo, un loc liber. Așa, ia spune-mi, cum te cheamă? Mă numesc Daniela Iset. Da, bine, bine, bine. Treci în bancă. Piciule! Au, piciul! Bietul meu, Daniel. Ei, ce bine că suntem iarăși împreună. Da. Ăsta-i, ce-i asta? Caietul tău cu scoarță roșii. Da, da, nu m-am despărțit de el. Daniel. Este caietul pe coperta căruia ai desenat cu litere mari ceea ce poți citi și acum. Da. Religiune. Religiune. Poem în 12 cântece de Iset Jacques. Vezi? Mai ții minte ce mi-ai spus atunci? Daniel, da. Vreau să-ți încredințez ție și numai ție o taină de-a mea. Și m-ai pus să jur că nu voi mai dezvălui nimănui secretul tău. Iar tu ai jurat, într-adevăr, că vei păstra cu strășnicie taina care de atunci a devenit taina noastră. A noastră, da. Tu aveai 11 ani, eu 13. Te aud parcă și acum exclamând cu mirare: scrii tu un poem, Jacques? Faci tu asta? Am și scris primele 4 versuri. Restul nu-i decât o chestiune de timp. Dar restul, care nu era decât o chestiune de timp, nu l-am mai scris niciodată. Da. Da. I-am dat muzei drumul, iar ție caietul. Așa e. Spunându-mi că pot scrie în el ce vreau eu. Și știi ce am scris, Jacques? Poeziile piciului. Daniel. Da, mă molipsisem de la tine, Jacques. Daniel, eram încă de pe atunci convins că ești înzestrat cu har scriitoricesc. Nu-l lăsa să te părăsească, Daniel. Te rog eu, nu-l lăsa. Sunt sigur că vei ști să aduni între coperțile acestui caiet stihuri ce vor fi pe placul tuturor oamenilor. S-au mai scurs din ziua aceea vreo 5 ani. Terminam ultima clasă gimnazială. Începeau să-mi crească pretențiile, mă socoteam, dragă doamne, poet și chiar puțintel filozof. Dar iată că într-o zi de primăvară, tata m-a luat deoparte și mi-a spus cu tulburare în glas: băiatul meu. Da, tata. Trebuie să-ți dau o veste nu prea bună, mai degrabă rea. S-a întâmplat ceva cu mama? A, nu, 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 nu fi pe pace. Da. Despre altceva e vorba. Spune. De data aceasta vom fi siliți să ne despărțim. Să ne dă... De ce, tată? De ce? Spune-mi, de ce? Am să-ți explic. Când am venit cu toții la Lyon în urmă cu 5 ani, eram ruinați. Am nădăjduit că o să-mi refac situația, dar n-am reușit. Suntem înglodați în datorii. Acum tu și Jacques v-ați făcut băieți mari. Nu mai avem de ales. Un singur lucru putem face: să vinem tot și să plecăm pe unde om știi, ca să ne câștigăm existența. Și ce ai hotărât, tata? Uite ce am hotărât. Da. Mama voastră va sta în sud, la unchiul Baptist. Jacques va rămâne la Lyon. I-am găsit o slujbă la Muntele de Pietate, iar eu voi intra ca voiajor la o societate de vinuri. Bine. Și eu? Eu ce trebuie să fac, tata? Va trebui să-ți câștigi și tu existența. Daniel. Da. Mi-a scris domnul rector din orașul nostru că ți-a găsit un loc de pedagog. Pedagog. Bine, tata. Bine. Când trebuie să plec? Chiar mâine, dragul meu. Nu uita. Depurtarea ta depinde acum totul. Să te prezinți frumos domnului rector. Te rog să ai grijă.
Sărmane filozof, ești sortit să târii după tine toată viața colivia vopsită albastru, culoarea iluziei, și papagalul verde, culoarea speranței. Ai spus ceva, Daniel? Nu, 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 tată, nu. Vorbeam cu mine însumi. Domnul rector mi-a oferit postul de pedagog în orășelul Sarlanda. Tocmai intrasem în hanul din partea locului ca să prânzesc, când deodată pe cine crezi că văd? Doamne, Doamne Dumnezeule, ce văd ochii? E chiar Daniel. Domnule, nu ești dumneata domnul Daniel? Eu în persoană, ce întâlnire fericită! Să o găsesc aici pe draga noastră, Anu! Ce faci aici, Anu? După cum vezi, domnule Daniel, sunt stăpâna astui loc. N-am uitat însă nici acum zilele pe când eram guvernantă în casa domnului Iset. Da, spunem, ai mâncat? Poate ți-o fi foame, ți-o fi sete, ora prânzului. Da, mi-e chiar ceva? Foarte foame, Anu. Ei, ce bine îmi pare că pot să-ți fiu de folos. Uite, o să-ți aduc îndată o bușuncă, da. Și o porție de cartofi prăjiți. Da. Cum îți plăceau cândva dumitare. Da, da, da. O să mai sporovăim cât mănânci, nu-i așa? Sigur, foarte mulțumesc, Anu, dragă. Îți foarte mulțumesc. Dumnezeule, Dumnezeule, parcă a fost ieri. Uite că am și sosit. Poftă bună, drăguțule Daniel. Poftă bună. Mulțumesc. Știi, n-aș vrea să te stânjenesc prea mult, dar nu-mi dă pace nerăbdarea. Spune-mi atâta, da. Ce mai faci? Cu ce te ocupi? Nu te super că te întreb. Erai un copilaș foarte isteț. Da, uite. Chiar adineori am ieșit de la domnul rector, așa, care a avut bunătatea să mă recomande ca pedagog. Ca pedagog? Mm-hmm. Ei, grozavă idee. Da, da, întocmai, pedagog la un internat din orășelul Sarlanda. Ai, dacă ai ști cât de mult mă bucur, cu toate că aproape că nu vine să cred că ar putea să existe undeva pe lume un pedagog așa de tânăr ca dumneata. Să știi că nici eu parcă n-aș crede. Vezi. Știi? Chiar domnul rector, când a dat cu ochii de mine, s-a mirat nespus. Ei, nu mai Da, mai întâi m-a privit așa lung, așa, știi, peste ochelari. Apoi aproape că a strigat: Dumnezeule, zice, cât ești de mic! Nu, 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 bineînțeles că el a vrut să spună că sunt mic de statură, nu? Pentru că încolo, poate că ai aflat, știi că am terminat cu bine gimnaziul. E, ceva, ajungi pe la urechile mele, domnule Daniel. Și apoi, de când nu ne-am mai văzut, a fost timp destul să înveți și carte, nu? Da. E, deocamdată voi fi ce ți-am spus. Asta, pedagog. Așa cum a zis și tata, că trebuie să-mi câștig și existența. Eu înțeleg, domnule Daniel, da. Cu toții trebuie să ne câștigăm existența. Fără muncă nu se poate, ce să faci? Da. E bine, Anu, îți mulțumesc din inimă că m-ai primit cu atâta căldură. Ei, strașnic de bine mă simt acum, după ce m-ai ospătat așa regește. Bine. E, dar înainte de a lua diligența, Anu, aș vrea să mai fac o vizită, neapărat. Adică pe cine ai vrea să mai vezi? Sau poate sunt prea curioasă? Nu, dimpotrivă. Uite, îți spun. Vreau să mai văd odată fabrica aceea din copilăria mea. Fabrica aceea de dorul căreia am vărsat atâtea lacrimi. Inima omului mare și slăbiciun de soiul ăsta. Nu-i așa, buna mea, nu? Ai dreptate, domnule Daniel, dar știi, ar trebui să-ți spun ceva. Ce spune? Te simți stânjenită, Anu, ce s-a întâmplat, ceva rău? Nu. Da, ei bine, în clădirea aceea nu mai există nicio fabrică, domnule Daniel. Niciun fel de ateliere. Cum se poate? Le-a luat locul o capelă, o mănăstire de carmelite. Și după cum cred că ai cunoștință, într-un asemenea așezământ de călugărițe, niciun bărbat nu pune vreodată piciorul. Să știi, Daniel, că îmi place nespus cum povestești. Poate. Dar tu ești obosit. N-are a face. Tu nu mă obosești. Dimpotrivă. Da. Nu se întâmplă nimic dacă ne vom culca în seara asta mai târziu. Tare mult aș vrea să-mi istorisești și câte ceva din viața ta de pedagog. Te ascult cu nesați, crede-mă. Hai, dă-i drum. Bine. Uite, am să-ți povestesc mai întâi cum am ajuns și cum m-am prezentat la post. Da? Bun. Prin urmare, după ce m-am despărțit de Anu,
M-am dus în piața din care urma să iau diligența. Am urcat și cocoțat pe acoperișul ei, am străbătut sate și câmpii destule. Bătea un vânt tăios ca briciul, așa că am ajuns în Sarlanda rebegit rău de tot. Totuși, prima grijă a fost să ajung cât mai repede la internatul cu pricina. Bun, iată-mă și în fața porții. O poartă grea, îmi închipui, nu-i așa? Bineînțeles, cum prea bine spui. Ei bine, am bătut deci de 3 ori zdravă în poartă, care s-a deschis imediat ca de la sine. Ești cumva unul, nu? Nu, domnule, nu sunt elev. Vin aici ca pedagog. Vă rog să mă conduceți la domnul director. Domnul director e la biserică? S-a dus cu elevii la rugăciunea de seară. Eu sunt portarul Casanie. Casanie, da? Uite că s-a și încheiat rugăciunea. Să mergem la domnul director. Da. Dar mai întâi să-mi iau eu felinarul, că-i beznă mare păsările astea. Da, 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 să mergem, domnule Casanie. Da, spuneți-mi, domnule Casanie, e veche școala asta? Nu tocmai. Mai de mult a fost aici o școală de marină cu vreo 800 de elevi. Da. Unul și unul, ce mai vlăstare de neam ales. Hai că am ajuns la cancelarie. Aici e? Da. Să trăiți, domnule director. Dânsul e noul pedagog venit în locul domnului Serie. Bine, bine, Casanie, poți pleca. Să trăiți. Nu mai o clipă, domnule, să încheie aici o frază. Da, vă rog. Dumneata? Cum, dumneata ești noul nostru pedagog? Da, eu. Dar ești un copil, domnule. Ce să fac eu cu un copil? V-am adus și o scrisoare, domnule director. Da. Mă numesc Daniel Aiset. Da, să vă știți. Vă rog. Da. Te primesc numai datorită recomandării domnului rector și pentru că vii dintr-o familie cu un nume foarte, foarte bun. Da. Ai înțeles, domnule Daniel Aiset? Da. Vă mulțumesc infinit de mult, domnule director. Bine. Asta. Îmi închipui că erai fericit la culme, nu? Mai încape vorbă, Jacques. I-aș fi sărutat și 1000 de mâini de-ar fi avut atâta, crede-mă. Pe urmă însă a intrat în cancelarie imediat un alt domn pe nume Vio, care m-a cam speriat. Dar cum așa? Era mai ceva decât directorul? Da, da, fiindcă ținea în mână o legătură de chei pe care le zornăia de mama focului. Vă salut, domnule director. Domnule Vio. Vă salut. Te rog să te ocupi de dumneavoastră, este noul nostru pedagog. Eu. Adu-i la cunoștință prevederile regulamentului școlii. Am înțeles, domnule director. Vă salut. Poftiți, poftiți cu mine. Da, vă mulțumesc. Du-te, dragă, du-te. Mai întâi aș vrea să te informez, domnule Daniel Aiset, că plecarea din cadrele școlii a fostului pedagog ieșit la pensie, adică domnului Serier. Serier? Înseamnă pentru noi o pierdere, aș zice, ireparabilă. Ireparabilă, da. Să nu uiți niciodată ce ți-am spus acum, tinere pedagog. Da, vă rog să fiți încredințat că voi respecta întru totul regulamentul școlii, domnule Vio. Păftim această broșură. Mulțumesc. Citește-o cu luare aminte și mai ales cugetă adânc. Mulțumesc, domnule Vio. Și acum cred că ar fi momentul să-ți mai destăinui ceva. Dar spune. Spune, Daniel, e vorba de vreun necaz mai mare? Nu, de altceva, Jacques. De o frământare sufletească a mea și totodată de o hotărâre. Aș vrea să-ți spun că în clipele acelea de însingurare, Piciul, marele filozof de atunci, îți amintești? S-a simțit deodată slab, dezarmat în fața vieții. Ba chiar a și plâns, crede-mă. Daniel. Da, mai ales că printre lacrimi revedeam parcul și tot ce era mai drag. Părinții, mama într-o parte, tatăl în altă parte, da. Rămași fără un cămin comun. De tine eram de asemenea departe. Și atunci trebuie să știi că am luat o hotărâre nobilă. Să readuc la viață casa Aiset. Să reconstruiesc sărmanul nostru cămin. Daniel,
Bravo, Daniel. Dar tu ești încă un copil. Trebuie să te mai lași călăuzit. Așa că de azi înainte nu ești numai fratele meu, ești și fiul meu. Da, pentru că mama e departe de noi. Daniel, ești de acord să-ți fiu și mamă? Mă mai întrebi, frate iubit. Jacques, iar eu îți voi spune din când în când, mamă Jacques, da? Cât ești de bun. Dar hai mai bine să-ți povestesc în sfârșit ceea ce m-ai rugat tu adineori, da? Adică adevăratul meu debut de pedagog la internatul din Sarlanda. Ei bine, când am intrat pentru prima oară în clasă, Jacques era o forfotă de neimaginat, un zgomot. Atunci am bătut tare de două ori cu pumnul în masă și am strigat. Atenție! Să lucrăm, domnilor! Să lucrăm, da? Vă rog, nici un bob zăbavă! Gata! Și după aceea, cu un glas mai blând, am adăugat: dacă veți fi cu minți, o să vă povestesc în fiecare zi câte o istorioară frumoasă, da? Murmurele de încântare pe care le-am auzit atunci, drept răspuns, m-au umplut de o bucurie fără margini. Sunt convins. Dar te-ai ținut întotdeauna de făgăduială făcută, Daniel? I-ai răsplătit așa cum le promisesești? Negreșit, Jacques! Nu voiam să-i dezamăgesc. Îi iubeam tare mult pe micuții aceia. Le citeam în priviri sufletul neprihănit și nu-i pedepseam niciodată, niciodată, crede-mă. Oare pedepsim vreodată păsările, Jacques? Iar când ciripeau prea tare, mi-era de ajuns să strig: tăcere! Și gata, pe loc, îi vedeam cum se liniștesc. Bine, fie și pentru numai 5 minute. Da, erau micuți, nu-i așa? Da, da, erau micuți. Cel mai mare de-abia împlinise 11 ani. Ei bine, copiii aceia n-au fost niciodată răi cu mine, spre deosebire de cei din grupa mijlocie. De ce? Ai lucrat și cu ei? Da. Te-au năcăjit mult, nu? Da, chiar foarte mult. Pot spune că din pricina lor am îndurat adevărate chinuri, pentru că nu mă ascultau, se țineau de farse, răspundeau obraznic, mă înfruntau. Spune-mi, Daniel, cu ce fel de povestioare i-ai bucurat pe cei cu minți? Da, de exemplu, cu fabulele lui La Fontaine. Totul a mers așa numai până într-o zi, într-o bună zi, o zi tristă pentru mine și pentru ei de altfel, în care nesuferitul Don Vio, pândarul nostru, a apărut pe neașteptate în clasă, însoțit de clinchetul blestemat al cheilor sale. Copii, liniște! Liniște, copii! A, mizerabililor! Aici nu se lucrează! Ce fel de școală faceți? Să știți, domnule Vio, că băieții au lucrat mult astăzi, vă asigur. De aceea am vrut să le răsplătesc silința povestindu-le o istorioare. Doar una. Mă îndoiesc! Recitește, dacă nu ți-e cu supărare, domnule Daniele Iset. Da. Pagina 12 din regulament. Da, domnule. Reamintește-ți că acolo sunt foarte clar enumerate datoriile pedagogului față de elev. Față de elev. Da, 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 recitește-le. Am înțeles, domnule Vio. Și cum ți-ai rânduit pe urmă viața, Daniel? Așa încât să simți că te îndrepți cu pași siguri spre țelul de tine însuți ales. Ai muncit mai mult, nu-i așa? Am muncit. Am înțeles eu asta și din scrisorile pe care mi le trimiteai. Da, Jacques, muncind mai mult, învățând, îmi umpleam capul cu greacă și latină, voiam să ajung neapărat profesor, convins că astfel o să realizez cât mai grabnic scopul propus. Nu visam decât la viitorul cămin Eiset. Am impresia că nu ți-a fost prea trandafirie viața trăită la internatul acela, nu? Din Sarlanda. Dar spune-mi, vreun prieten mai bun, întru totul sincer, ai avut acolo? Repet, Jacques, un singur om merită să-i păstrezi o caldă și chiar cucernică amintire. Abatele Germain. Să știi, Jacques, de n-ar fi fost abatele Germain, n-ar mai fi putut exista nici clipere de față. Da, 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 înțeleg, înțeleg. Te-a ajutat ca nimeni altul. Da, și nu doar în sensul amintit de mine adineaori, ci chiar într-un fel neașteptat și mult mai prețios, Jacques. Nu prea înțeleg. Explică-mi, dragul meu. Ei bine, el m-a salvat de la o moarte sigură. Cum? Da, m-a redat vieții. Daniel, dar cum așa? Uite, am să-ți spun. Luasem hotărârea să-mi pun capăt zilelor. Daniel! Da, da. Ajunsesem la concluzia că nu mai puteam îndura atâtea răutăți și umilințe.
mai cu seamă după purtarea trădătoare față de mine a maestrului de scrimă și călărie Roger, pe care până atunci îl socotisem cel mai apropiat prieten al meu. Da, o să-ți povestesc eu mai pe urmă și mișelia acelui nemernic. Oricum, ea a fost cea care, cum se zice, a pus capacul. Doamne, doamne, Daniel, dar cum ți-a putut trece prin minte să te sinucizi? Ei, uite așa, bine, așa cum auzi. Ar fi fost, îmi dau prea bine seama, o prostie, o nebunie, bineînțeles, dar... Bineînțeles, dar spune-mi, cum te-a salvat abatele Germain? Să-ți povestesc. Te rog. Mă dusesem în sala mare de gimnastică. Acolo voiam să-mi duc la îndeplinire nefastul gând. Tocmai trăsesem sub un inel mare de gimnastică, un inel strălucitor, scăunelul pe care urma să mă urc. El. Știi, ca să... Și când, dintr-o dată, am auzit glasul abatelui. Năstrușnică, dragul meu Daniel, să lucrez la trapez așa în puterea nopții. Nu făceam gimnastică, domnule abate. Dar ce făcea? Vreau să mor. Cum? Vreau să mor. Să mori? Da. De ce ești chiar atât de amărât? Haide, lasă. Urcă în odaia mea dacă vrei să te omori, ai priceput? Poți face asta acolo sus, unde e cald și bine? Eu vă rog, lăsați-mă. Dacă eu vreau să mor, nu aveți dreptul să mă opriți. Lăsați-mă. Toate astea sunt nimicuri, dragul meu. Ce dacă te-au dat afară din colegiu, pe nedrept, desigur, pentru tine însă va fi chiar mai bine, crede-mă. Iar de drum, de obligațiile tale bănești, mă voi îngriji eu. Mulțumesc. Dar acum trebuie să dormi, eu mai am de lucru. Vă mulțumesc. Doamne, Dumnezeule, Daniel, mare noroc ai avut cu abatele Germain. Da, mi-a salvat viața. Da, ia spune-mi, Daniel, ce faptă urâtă a săvârșit maestrul Roger? Da, maestru de scrimă. Pe care i-a mintit adineori. E bine, mă pusese la un moment dat să-i ticluiesc scrisori de dragoste către o frumoasă, chipurile de neam mare. Așa. Da, zicea că nu-i putea scrie așa, oricum, mă rog, ca oricui, și că eu, în sfârșit, aveam har scriitoricesc și, ca atare, aș fi putut să-l ajut. Așa, da, și probabil că tu te-ai pus pe treabă numai decât, nu-i așa? Da, firește, de vreme ce îl socoteam prieten... Dar el nici măcar nu s-a ostenit să recopieze. Le trimitea direct, așa. Da, spune-mi, Daniel, în fond, ce acuzație ți s-a adus? Și cine era frumoasa? Frumoasa? În realitate era vorba de camerista soției unui marchiz. Da? Deci nu de cineva de neam mare, cum îmi spusese mie Roger. Da, iar marchizul, după aceea, m-a învinuit că am sedus-o pe camerista soției lui. Da, deci Roger te-a mințit din capul locului, sigur, nu? Că da. Și ce altă umilință ai mai avut de îndurat, dragul meu? Ce altceva? Am fost chemat la directorul colegiului și tras la răspundere, de față fiind și domnul Vio. Domnule director... Aflu cu mare neplăcere, domnule Daniele Iset, că ai sedus-o pe camerista soției domnului marchiz, aici de față. Ce, eu am sedus eu pe cineva niciodată? Da, dumneata. Poftim probele. Scrisurile acestea. Domnul Vio ți-a recunoscut pe dată scrisul. Firește, domnule director, doar n-avem mai mulți poeți în colegiu. Ascultați, vă rog, aici o declarație. Nu, vă rog. O, Cecil, îngere care ai consimțit să te treci o noapte pe pământ. Ce zici, stimate Don Juan? Domnule director... Bine, acum știu ce trebuie să fac. Domnule director, vă rog... Iar comportarea de după aceea lui Roger, când s-a distrat pe seama mea cu amicii lui de petrecere, m-a dezamăgit profund. Să-ți spun, după săpuneala primită în cancelarie, m-am dus să-l caut pe Roger. Trecând pe lângă cafeneaua Barbet, am auzit răzbătând din lăuntru clinche de pahare, hohote de râs și în răstimpuri glasul lui Roger povestind întâmplarea,
mai bine zis, întâlnirea dintre noi doi, în care eu îl încredințam pe Roger că voi lua totul asupra mea și că, prin urmare, el nu avea să pățească nimic. Nu pot să cred! Jur! Așadar, după ce m-am văitat în fel și chip, Daniel Aisset m-a asigurat: nu vei fi niciodată degradat, Roger. Am luat asupra mea totul. Iar eu ține mâna și bună că o să mă omor. Cum vrei să te omori? Și tu ce ai răspuns? Că n-aș suporta dezonoarea militară. Da? Și? Atunci Daniel a pus punctul pe i și a zis: e bine, Roger, prefer să-mi pierd postul decât să fiu cauza morții tale. Și ce o să facă micul Daniel? Păi ce ne pasă? Hai, sănătatea ta, Doamne, Doamnă, câtă nemernicie, bietul meu Daniel. Bine că ai scăpat din iadul acela. Dar ia spune-mi, n-ai avut parte acolo de nicio rază de lumină, de puțină duioșie, în afară de bunătatea abatelui Germain? Ba da, Jacques, însă raza aceea s-a stins mult prea repede. Hai, povestește-mi, nu te sfii. Bine, uite-ți voi relata pe scurt binele pe care mi l-au făcut doi ochi negri ai unei fete cu minți. Da, atunci am înțeles că mai există pe lume ființe cu suflet bun și curat, ca fata cu ochii negri, care mi-a ducea de mâncare în infirmerie cât am zăcut acolo grav bolnav. Despre asta, despre suferința mea de atunci, nici nu ți-am mai scris, Jacques. Da, ca să nu te mai îngrijorezi. Dar eu tot am aflat, deși eram la Lyon, departe de voi. Mi-a scris tata, care a avut inspirația și bunătatea să vină să mă vadă. Mi-amintesc atât de limpede cum sus, la mine în mansardă, mi s-a făcut dintr-o dată rău. Știu că am căzut, apoi mi s-a părut că cineva bate în ușă. După aceea am auzit un strigăt de bărbat care îmi rostea numele. Glasul acela semăna cu al tatei. Când m-am trezit din leșin, l-am văzut a Evea pe tata. Tată, tu ești, tată, tu într-adevăr? Da, copilul meu. Tată. Da, scumpul meu Daniel, eu sunt. Tată, unde mă aflu? La infirmerie, de 8 zile. Să știi că ai fost foarte bolnav, dar acum ești bine. Dar tu, tată, cum de-ai ajuns aici? Tată, îmbrățișează-mă, te rog. Da, scumpul meu. Te văd și încă îmi pare că visez. O, Doamne, Doamne. Te îmbrățișez cu mare drag, Daniel. Haide, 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 te rog, înveselește-te și fii cu minte. Da. Să știi că doctorul nu-ți dă voie să vorbești. Lasă-mă pe mine. M-a întrebat adineori cum de sunt aici. M-a trimis societatea viticolă la care știi că lucrez să fac un tur prin Seveni. Eram fericit, Daniel, fiindcă astfel aveam prilejul să-l văd pe Daniel al meu. Da. Sărmanul meu copil, dacă ai ști ce bolnav ai fost. Chiar așa de bolnav, tată? 5 zile ai urat. Dar să știi că nici o clipă nu te-am părăsit. Tată. Tot timpul ai bătut câmpii. Spuneai mereu ceva despre reclădirea unei case. Reclădirea? Zâmbești? Cum să nu zâmbesc? Lasă că o să-ți explic eu altă dată. Auzi, Daniel, pe urmă brusc ai țipat. Și știi ce ai spus? Nu ne trebuie chei. Scoate-ți cheile din ușe. Asta mă face să râd cu poftă, tată dragă. Știi că avem aici un domn supraveghetor care umblă toată ziua cu o legătură de chei zornăindu-le de mama focului. Vorbești cumva de domnul Viro? Exact, domnul Viro. Ei bine, află că nu voia să mă lase să dorm la școală și îmi vorbea într-una de regulamentul care, mă rog, nu permite. Nu permite, etc., nu permite. Etc., da. Dar l-am pus la locul lui. Foarte bine ai făcut, tată, foarte bine. Tată, nu-mi vine să cred, tată. Daniel, mai spune-mi ceva de ochii aceia negri despre care mi-ai pomenit adineauri. Ai putut vorbi cu fata? Da. Eu îmi petreceam convalescența într-un fotoliu tras lângă fereastră, iar privirile noastre grăiau poate mai mult decât cuvintele.
Ori de câte ori apărea în odaia mea făptura aceea blândă cu ochii negri, mă întreba: cum îți este astăzi, domnule Daniel? Puțin mai bine, domnișoară. Ești tare nefericit, domnule Aiset? Ca și dumneata, dragă domnișoară. E adevărat. Sunt orfană. Am fost adusă aici de la azilul de copii. Și părinții mei sunt departe. Foarte departe. Bătrâna cu ochelari, care mă supraveghează și îmi dă să cos de dimineață până seara, e îngrozitoare. Uf, dacă ai ști. Știu. Și pe mine copiii mă fac să sufăr foarte mult. Știi? Sunt pedagog. Cum te supără copiii? Îmi răspund obraznic. Se țin într-una de farse. Curaj, domnule Aiset. Curaj. Curaj. Curaj, frumoasă domnișoară cu ochii negri. Și ai mai văzut ochii aceia după ce te-ai însănătoșit? Da, de prea puține ori, Jacques. Pentru că nu după multă vreme misterioșii ochi negri s-au făcut nevăzuți. Într-o zi mi-am luat inima în dinți și am întrebat-o pe bătrâna zgripțuroaică. Dar ce, pățise fata ceva? Da, da, fusese trimisă înapoi la azilul de copii găsiți, unde trebuia să mai stea încă vreo 4 ani până la majorat. De ce, cu ce greșiseră frumoșii ochi negri? Sărmani, avea o vină atât de mică, atât de mică. Nici nu o să-ți vină a crede. Hai, hai, te rog, spune-mi. Ei bine, biata fată fura zahăr. Doamne Dumnezeule, sărmana fată. Da. Jacques, nu e prima oară. Ce-i cu tine? Nu-i nimic, Jacques, Daniel. Tu ești bolnav. Nu, simt foarte bine. Dacă ai ști, Daniel, dacă ai ști cu cât dragă ți-ascult confesiunea. Acum însă trebuie să privești înainte, da? Să dai definitiv uitării timpul petrecut la Sarlanda. Persecuțiile, mâniile, umilințele, chiar și cheile domnului Vio. Da. uite că a trecut vremea. S-a și lumina de ziua. Da, iartă-mă, Jacques, ți-am făcut o noapte albă. Nu. Te rog să nu gândești astfel, scumpul meu Daniel. Hai să vezi cât de fericiți vom fi amândoi. Din seara însă, te rog să mă lași să-ți citesc poeziile pe care le-ai scris în caietul cu scoarțe roșii, da? Bine. Știi că sunt versuri făcute la colegiul din Sarlanda. Da. Sub castanii din luncă, în timp ce școlarii zburdau. Nu le-am mai arătat nimănui. Vei fi primul lor judecător, dragul meu, Jacques. Bine, n-avea grijă, voi fi sincer cu tine, da? Da. Acum trebuie să plec la lucru, da? Iar tu, după câteva ceasuri de odihnă, caută de mai descoperă puțin Parisul, da? Bucură-ți ochii. Bine. Cât despre casa pe care vrei să o refaci, căminul nostru exact, mă însărcinez eu să repar casa, da? Menirea ta este să o faci ilustră, da? Da, Daniel, ilustră. Cât de mândri vor fi părinții noștri când se vor instala în casa devenită celebră a familiei Aiset. O, Jacques, tu ești mult prea încrezător în puterile mele. Nu, nici de cum, frățioare. Chiar dacă pentru moment bugetul nostru este foarte, foarte mic și apoi, în afară de munca mea de copist la marchiz, voi mai găsi o slujbușoară. Da, de contabil poate, la vreun negustor mai mărunt. Sunt sigur că amicul Pierrot îmi va găsi ceva. Acum, Jacques, tu ești bun prieten cu Pierrot? Îl vizitez chiar foarte des. Seara se face acolo muzică. Ce vorbești? Pierrot e muzician? Nu el, fata lui. Fata lui o cheamă Camilia. Camilia? Are 16 ani. O vei cunoaște. Bună seara, domnule Pierrot. Bună seara. De data aceasta vi l-am adus și pe fratele meu, Daniel. Îmi pare bine. Da, tot voiați să-l cunoașteți.
Desigur, domnule Jacques, desigur. Doamne, cât asemănare între dânsul și mama dumneavoastră, doamna Iset, când era domnișoară. Mă bucur că ați venit împreună. Camilia, mititica mea, știți, așa o alint eu. Da. Dorește mult să-l cunoască și pe domnul Daniel. Camilia! Mulțumesc, Camilia. Da. Bună seara. Bună seara. Uite, mititico, în sfârșit Jacques ți l-a adus pe Daniel. Vai, tata. Și acum, în cinstea vizitei dumnealor, cântă-le ceva la pian. Reveriile acelea pe care știu că le îndrăgești tu atât de mult. Cu plăcere, tata. Vă rugăm. O, minune! Minune, îmi pare că visez. Aceiași ochi negri, aș zice chiar aidoma celor care mi-au strălucit atât de dulce acolo, între zidurile rece ale colegiului. Dar ce nebunie să-ți închipui că ar mai putea exista pe lume o pereche de ochi ca aceea. Da, domnule Daniel, când te vom asculta? Am auzit că ești poet. Da, și încă ce poet? Da, iartă-mă pentru astă seară, domnișoară, pentru că nu mi-am adus lira. Da, altfel spus, versurile. Dar voi avea grijă să-i amintesc, domnișoara Camilia. Acum să ne întoarcem acasă, da? E târziu. Da, îmi doriți, îmi doriți. Dar vă așteptăm să veniți cât mai des pe la noi, da. Împreună. Da, împreună. Așa vom face, spre bucuria tuturor. A noastră mai întâi. A noastră. La revedere. Cum îi găsești, Daniel? Dragul meu, domnul Pierrot este tare simpatic. Nu-i așa? Iar domnișoara Camilia, de-a dreptul încântătoare. Așa e. Mă bucur că îmi împărtășești părerea. Jacques, te-am prins, te-ai trădat. Ești îndrăgostit, te simt, Jacques. Nu tăgăduiesc și nu-ți ascund nimic, frate dragă. Dar tot atât de bine știu că ea nu mă iubește. Atunci poate că iubește pe un altul? Nu, Daniel, nu cred că până în seara asta să fii iubit pe cineva. Până în seara asta? Stai că nu te înțeleg, Jacques. Ce vrei să spui? Vei vedea că după un timp tu vei fi cel iubit, dragul meu. Eu? Da. Ce vorbă mai e și asta, Jacques, sau atunci ori eu sunt irezistibil, nu? Ori domnișoara Pierrot se aprinde mult prea repede. Nu, să n-ai nicio grijă. Mamă, Jacques, domnișoara Pierrot e tot atât de departe de inima mea, precum sunt și eu de inima ei. Nu de mine trebuie să-ți fie teamă, nu. Ochii negri. Da. Oricum, asta era altceva. Bună dimineața, domnișoară Camilia. Bună dimineața. Te stingheresc cumva? Vai, nu, nici de cum, domnule Daniel, nici de cum. Am avut drum prin cartier și atunci mi-am zis că s-ar cuveni să trec puțin și pe aici. Domnul Pierrot m-a asigurat când am intrat în prăvălie că pot urca să te văd și pe dumneata. Da, firește și mă bucur. Nu-ți face niciun fel de griji. Jacques e la lucru. N-a putut veni, îmi pare rău. Mi-a mărturisit de nenumărate ori că cele mai fericite clipe din viață aici le trăiește, aici, în casa dumneavoastră. Este un băiat atât de bun, Jacques. Vă rog să mă credeți, fără pereche de bun, domnișoară Camilia. Eu sper că ți-ai dat seama. Da, cum să nu sunt convinsă de asta. El este atât de devotat, este un suflet nobil, generos. Dar nu mă îndoiesc, domnule Daniel, nu mă îndoiesc. Ca și dumneata, de altfel. O clipă, domnișoară, o clipă, iertați-mă. V-a căzut din păr trandafirul acesta frumos. Trandafirul acesta rubiniu. Poftiți. Nu-i nevoie, te rog, păstrează-l. Îmi dai voie să-l ofer lui Jacques?
din partea dumitale, s-ar bucura atât de mult. Atât de mult. Mă rog, cum crezi, deși să știi că tot atât de bine ar putea fi pentru dumneata, domnule Daniel. Da, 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 chiar așa ți-l dăruiesc, păstrează-l ca o amintire de la mine. Jacques, privește! Camilia îți trimite un trandafir. Mie? Da. Ah, da, da. Mi l-a trimis prin tine. Da. Îmi dau prea bine seama că așa trebuia să se întâmple, Daniel. De altfel, și tu ai înțeles foarte bine același lucru, nu? De aia ai ezitat și ai evitat un timp să mergi acolo. Iar când mă duceam singur, îmi vorbea într-una despre tine și... Jacques. Acum s-a sfârșit. E mai bine așa... Nu, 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 e mai bine. Cum, Jacques? Jacques, tu o să mă iubești mai puțin de aici înainte? Doamne, Dumnezeule, ce vorbă e asta, copile dragi? Jacques! Prostuțule! Jacques! Dacă vrei să știi, Daniel, eu o să te iubesc și mai mult decât înainte. Domnule Daniel, aud că bați drumurile în armat cu manuscrisul, cu poemul pe care l-ai terminat, da. Că alergi pe la editori. Într-adevăr, domnule Pierrot, greu se pătrunde în lumea lor închisă. Au cu toții același cusur, da. Nu-i găsești niciodată. Nu-s de văzut precum stelele acelea mici, care nu apar decât în oglinda lunetelor mari ale observatorului. Așa este îndreptat. Nu vrei să ne retragem pentru câteva clipe în odaia de alături? Da, cum? Aș dori să-ți spun ceva, domnule Daniel. Pe urmă revenim aici. Da, vă rog, vă rog, să mergem. Uite, țineam să te întreb. Știi, nu vreau să lungesc vorba. O iubești și dumneata pe Mititica așa cum te iubește ea? Cu dragoste adevărată? Cu dragoste adevărată, domnule Pierrot. Din adâncul inimii. Oh, atunci bine. Dar fiindcă ești încă prea tânăr, iar Mititica de asemenea, mă gândesc, mă rog, că nu vă puteți căsători decât peste vreo 3 ani de aici înainte. Da. Prin urmare, ai 3 ani în fața dumitale ca să-ți creezi o situație. Da, înțeleg. Sper și eu să pot merge mai departe cu literatura, cu poezia. Ai totuși de gând să rămâi toată viața în compania fluturilor albaștri? Vă rog. Iartă-mă că am cutezat să mă refer la poemul pe care l-ai citit de una zi de față, când era și un critic literar. Da, înțeleg, ați făcut aluzie la fragmentul Aventurile fluturelui albastru din amplul meu poem, Comedia pastorală. Da. Știu, da, am observat și eu imediat atitudinea rezervată a auditorului. Tăcerea care s-a lăsat în jurul m-a descumpănit profund. Bine, eu să fiu în locul dumitale. Să fiu în locul dumitale, m-aș lăsa de toate poveștile astea. Aș intra ca slujbaș în porțelănăria la care lucrez eu acum, adică în fosta casă la Luet. Și aș face în așa fel ca în 3 ani și eu care îmbătrânesc să găsesc în dumneata un asociat și totodată un cinere. Slujbaș? Ce ai de spus la toate astea, tinere poet? Știu și eu, domnule Pierrot... Vă rog să mă înțelegeți. Cum să nu te înțeleg? Știu, te vei gândi. Acum ești oarecum dezorientat, da, e firesc, pot. E firesc să fie așa. Ei, te las, dragul meu. Am puțină treabă în oraș. Poți să stai aici în magazin cât vrei. Vorbim noi și altă dată despre toate astea, da. Vorbim noi, cădem noi cumva la înțelegere. Da, da, vă mulțumesc. Oh, Camilia, Camilia, ești aici? Cât de tare mă bucur că te văd. Am avut un vis urât, lung, lung și apăsător. Dar tu mă vezi? Cum să nu te văd, Daniel? Haide, haide, liniștește-te. Am fost tare bolnav, da. Nu-i așa, Camilia? Într-adevăr, ai fost foarte bolnav. De multă vreme sunt în pat? Mâine se împlinesc 3 săptămâni.
Dumnezeule, 3 săptămâni. Da. 3 săptămâni. Deci tot atâta de când s-a dus. De când m-a părăsit pentru totdeauna bunul meu frate Jacques. Biruit de boala aceea de piept care îl chinuia, de care nu mi-a vorbit și nu s-a plâns niciodată. E mare durerea pentru noi toți, Daniel, crede-mă. Nu, stai lângă mine, Camilia. Da. Camilia. Da. Stai lângă mine, nu pleca. Nu plec, Daniel, dar tu trebuie să dormi, iubitul meu. Să dormi. Haide, haide, fii cu minte, închide ochii așa. Nu te mai gândi la nimic. Și după aceea o să fim mult, mult timp împreună. Acum însă uită de toate. Ați ascultat Piciul de Alfons Dode, traducere și dramatizare radiofonică de Elza Grozea. Distribuția a fost următoarea: Piciul, Petre Lupu; Piciul Copil, Alexandrina Halic; Jacques, Cristian Șofron; Jacques Copil, Andrei Pop; Ruge, Paula Rădulescu; Tatăl, Mitică Popescu; Anu, Rodica Popescu-Bitanescu; Pierrot, Silviu Stănculescu; directorul, Ion Pavlescu; Dio, Alfred Demetriu; abatele, Alexandru Bindea; portarul, Valentin Todosiu; profesorul, Teodor Daneti; ochii negri, Mirela Dumitru; Camilia, Crina Mureșan; Roger, Sorin Gheorghiu; un copil, Dragoș Lunceanu; ospătarul, Gheorghe Pufulete; asistența tehnică, Ani Ștefănescu și Mădălin Cristescu; redactor, Magda Duțu; regia de studio, Violeta Berbiuc; regia muzicală, Romeo Chelaru; regia tehnică, inginer Vasile Manta; regia artistică, Dan Puican.